Auzi, băiatul Dumitru lui. Nicu. Pentru Dumitru băiatul lui. Nicu. Pentru? Pentru băiatul lui. De mic am fost rău și te-am supărat. Te-am băgat în probleme, dar nu m-ai lăsat. Ai fost mentorul meu, cel mai bun model. Și la 50 de ani, tată, arăs la fel. M-ai antrenat în școala vieții ca pe un soldat. Mi-ai spus ca să nu deranjez, să nu fiu deranjat. Să nu ajung să cer la nimeni nici măcar un leu. Of, ce frumos m-ai învățat, campionul meu. Te am în suflet la mine, tată. Sunt la fel ca tatăl meu. Nu cad în genunchi, că nici așchia nu sare departe de trunchi. Sunt la fel ca tine, tată, și așa voi muri, pregătit pentru orice, până